Nu de acolo, din partea asta la... Brava, brava. Bravo, buono. Ma lo conosce bene. Drăguț. Mare, grosso, grande. Claudia, îți place? Da. Ia uite, mami, ce drăguțe cățelă. Ia uite, hai, sus. Mușcă! No. Minte, mami. No, mami. Oh, salut, Tarzan! Are băie, are caracter ești Tarzan. Tu când știi de frică. Oh, Tarzan. Uite, vezi? Uite. Eu mă joc cu el. Mușcă! Ce faci, Tarzan? Ai făcut poză?
mici. Uite șlum. E șlumul șoparat mic. Acum se face, mami. Ia, mami, ia. Îți place la țară, este? Ia. Cu de la asta. Care bande? Bar de la gâscă, mami. Dacă e de la gâscă. Ia. Adevărat că sunt frumoși. Ia uite și pe ăștia. Bravo, mami! Și le dai porumb. Tu de-aia făceai porumb. Păi acum nu le mai speria, mami, lasă-le să vină să mănânci. Ei! Darius, nu-te, mami. Ce-a făcut, mama? Ce de mamaie? Păi da. Hai, dragă, ei, Ștefi, unde le duci? Nu, sunt mai mulți. Dar ce faci, filmezi? Da. Da? Da. Îți trebuie. Păi unde sunt? Nu știu. E mai frumos să ne faci pe tot Claudia. Hai că îl iubește pe ăsta, uite ce-l giugiulește. Îl curăță de căpușe. Vreau și eu să-i filmez. Vreau să-i văd. Doar la tabloul ăla, Carul cu boi de Grigorescu. Ha?
N-am ieșit cu burta goală. N-are nimica, români suntem. Aveți și brânză? Avem de toate. Vindeți brânză? Nu prea, duc laptele la tărie. Și nu găsim brânză aici? Da? Iată să-i vedem. Bravo! Am mai văzut așa. Ești bun? Eu sunteți. Din Constanța. Acolo nu sunt animale. Sunt, dar nu așa. Nu se mai pun, se pun caii la căruță. Eu ieșim mult. Am și carne, am și viței, am și lapte, am și brânză. Astea-ți făcute? Hai, haide! Hai să vă vedem. No. Mâncala și eu. No. Sănătate multă. Noroc bun. Măcar în poză, Doamne, dacă n-ați Drăguță sunteți. Să rămână. Bună seara! Unde ați fost? De unde mergeți? Am fost la cascadă La cascadă ați fost? Da. E frumos? și acum mergem la cazanele mici. Aha, și la Orșova. Da. Frumos. Frumoasă zonă. E, acum să mergeți în pace cu Dumnezeu. Să rămână sănătate, viață și frumoasă. drum bun, Doamne. Da. Parcă spuneați că aveți dumneavoastră, nu? Și a avut la căcamașul. Oh, nu. 15. I-a rupt și băturică. Mai bine? L-am ținut după accident, în colonă, dar nu mai putea să... Să vă să Nu l-am lăsat să... Gata, faci. Hai, un minut. Tehnica. Mănâncă mult? Nu? Nu. Acum mănâncă Dar ce-i peisaj pe iarnă. Dar vara mănâncă Carne? asta atât. Nu, ceapi. Ia filmează asta. Hai, mami, că vine tanța. La ce mi-ai pus ochel? Uite, de-astea, tu n-ai acolo, de-astea. Nu mai poate să regardă, că e de tablă și se lovește. Se zgârie. Bună ziua! Ce fac căprițele? Ce fac căprițele? Hai, dar ce frumos sunteți! Super, sunteți o adevărată familie!
luăm mai multă să le dăm. Le e foame. Ce apă n-aveți voi? Ce-i tu? E rău? E al tău cățelul? Am venit să filmez puțin căprițele.